Bun, dragi, bine m-am găsit la cum să joci Transformers pe tabletă. Primul rând, nu căutați pe magazin.de Transformers. Că vă dă doar asta, știm, pe forum joc pe 1, care nu se mai nimic. Mai trebuie să instalați Pofin o browser. Îl instalați. Singura problemă la el este că consumă mai rapid bateria. În rest, merge bine. Poți juca jocurile pe calculator pe el. Hai că se încarcă, nu durează mult. Da. Trebuie să faci promovare la XXX Renato Game XXX, care azi, sau nu știu când mai exact, au făcut 70 de abonați. E un canal destul de bun, are intro-uri tari. Vă recomand, uitați la el. Chiar merită să căutați. Care s-a instalat. Îl deschideți. Gata. Nu băgați în chestiile astea. After just started. Căutați acum. Transformise. Intrați pe el. Acum se încarcă. Cu care să vă dați un adresă pe care să jucați jocul ăsta. Apăsați în dreapta. Ionix 43. Parola este 2 1 2 3 Soi 1 2 3. Gata. Acum apăsați asta. Se încarcă puțin. Trebuie să ne băga parola bine. Dar jocul e mai greu pe tabletă, ca să știți, sau telefon. Mult mai greu. Apoi submit iarăși. Gata. Acesta este contul. Nu-i chiar cel mai bun cont, dar... Ba, am să testez chestii. Contul are levelul 8. Și asta e pentru azi. Nu uitați să dați like, share, subscribe. Să vă abonați la XXX Renato XXX Gaming. Dacă da, asta era.